Astăzi este o zi specială și foarte relevantă și importantă în aventura noastră moto din Croația. Astăzi mergem pe drumul european E65, care mai este numit și Autostrada Adriatică. Secțiunea croată a autostrăzii adriatice este drumul de stat D8, care începe de la granița cu Slovenia, străbătând Croația în mare parte pe coastă, prin Rijeka, Zadar, Split și Dubrovnik, și se termină la granița cu Muntenegru. Lungimea totală a drumului prin Croația este de 643 de kilometri. Este un paradis al motocicletelor și al admiratorilor de peisaje pe orice cale de transport. Un drum superb, plin de priveliști, care mai uluitoare. În stânga stâncă, în dreapta Marea Adriatică. În spate lăsăm Rijeka, iar în față ne îndreptăm spre Zadar. Am admirat pe îndelete peisajele, am oprit ori de câte ori am considerat că merită o meditație mai adâncă un anumit loc. Ne-am bucurat de fiecare curbă a drumului, însoțiți de un cer aproape senin. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I
something with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Are you serious right now, bro? Cazarea am avut-o pe o insulă superbă numită Vir, aflată la 40 de kilometri de Zadar. Am ales să ne cazăm aici deoarece prețurile erau mult mai ok față de Zadar și pe lângă asta ne-a surus foarte mult ideea să stăm pe una dintre insulele croate din arhipelagul Dalmat. Dacă ați fost în trecut în insulele din Croația, v-aș ruga tare mult să ne lăsați în secțiunea de comentarii pe ce insule ați fost voi, deoarece chiar ne dorim să revenim în această zonă superbă. Ne-am cazat pe la ora 4 după amiaza, ne-am schimbat și am plecat spre Zadar. Pe la ora 6 am început explorarea centrului vechi, care se află pe o mică peninsulă. Locul este accesibil numai pietonal pentru vizitatori, însă sunt parcări mari și spațioase la fiecare intrare. Noi am ales să lăsăm motocicletele în parcarea de lângă podul Gradski Most, care face legătura între orașul nou cu centrul vechi, și am intrat pe la poarta nouă. Am luat peninsula la pas, mai întâi pe jos, iar apoi pe sus. Am intrat în Piața Poporului, care își are originile în perioada renascentistă, un loc ce servește ca punct de întâlnire cu multe cafenele unde te poți opri să te relaxezi.
Așa am procedat și noi, găsind aici gelateria Aroma și luându-ne porția zilnică de înghețată, pe care am savurat-o lăsând pentru un moment străduțele orașului și ieșind pe faleză, plimbându-ne de-a lungul ei. Am reintrat în centru vechi, chiar pe la intrarea principală și cea mai impresionantă dintre porțile din Zadar, poarta orașului, numită și poarta de pe uscat, aflată în partea de sud a orașului vechi, în micul port Fosa. A fost construită de un arhitect venețian în 1543 și este considerat unul dintre cele mai frumoase monumente ale renașterii din Dalmația. Am vizitat piața celor 5 fântâni, care este cel mai important și reprezentativ loc al orașului Zadar. Piața a fost construită în 1574, în timpul asediului armatei Imperiului Otoman, și este formată dintr-o cisternă mare pentru apă potabilă, cu 5 puțuri decorate și câteva părți salvate din apeductul care aducea apă direct din lacul Varna. După ce pericolul a trecut, piața a fost înconjurată de zidul medieval vestic împreună cu turnul Capitanului, care se înalță la 26 de metri, și de zidul estic care deține intrarea în parcul Regina Elena Amadie, parc pe care l-am și vizitat de altfel. Am urcat apoi pe zidurile orașului, de unde am privit orașul vechi și orașul nou de sus, și le-am străbătut de la un capăt la altul. După ce am coborât de pe ziduri, ne-am relaxat la apus pe treptele de la Orga Mării, o capodoperă emoționantă a arhitectului Nicola Basic. În opinia mea, este unul dintre cele mai fascinante atracții din Croația create de om. Prin această Orga a Mării poți asculta o muzică unică creată de valurile mării. Este un instrument ce are niște tuburi localizate sub treptele de marmură și care creează ecouri pe diferite note și intensități de volum în funcție de puterea valurilor care se lovesc de ele. Este o experiență absolut superbă și relaxantă. Încă
continuare ne-am plimbat prin Forumul Roman, admirând Biserica Sfânta Maria și Biserica Sfântul Donatus, în al cărui turn am și urcat. Podeaua din turn nu se simțea foarte stabilă și a intrat în acțiune frica mea de înălțime, care nu m-a lăsat să mă apropii prea mult cu ochii peste marginea turnului, însă GoPro-ul a capturat o mare parte din priveliște. După ce am luat cina la un restaurant din zonă, ne-am întors la Orga Mării deoarece se înserase și mai aveam de experimentat o altă creație a faimosului arhitect, Salutul Soarelui. Acesta arată exact ca un ring de dans, numai că este compus din 300 de panouri solare care schimbă culoarea creând diverse forme. Creatorul spune că aceste forme ale luminilor simulează comunicarea cu natura, prezentând planetele sistemului solar și orbitele acestora. Ne-am întors la cazare și am început discuțiile pentru ce vom face zilele viitoare. Ce planuri punem la cale, deoarece vremea se anunța capricioasă pentru următoarele zile, în locurile pe care urma să le vizităm. Neprevăzutul are și el farmecul lui, deoarece nu puteam să ieșim mai bine decât am ieșit în final. Dacă doriți să vedeți cum ne-am adaptat neprevăzutului, vă invităm să rămâneți cu noi, abonându-vă la canal și apăsând clopoțelul de notificări. Ne vedem în episodul următor. Trebuie să ajung cam 5% baterie. Și este crucial acest procent.